Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii aprilie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Gemeni. Haideți să vedem împreună despre ce este vorba pe parcursul lunii aprilie. În primul rând, pe data de 3 aprilie, Mercur va intra în semnul Taurului. Pe data de 6 aprilie va avea loc evenimentul de lună plină în semnul Balanței la 16 grade, o cifră mistică despre care vom vorbi imediat. Pe data de 11 aprilie, Venus va intra în Gemeni, la voi acasă. Vă va aduce multă plăcere, bucurie și magnetism. Pe 20 aprilie vom avea un profund eveniment astrologic, o eclipsă hibridă de soare sau cea de-a doua lună nouă din semnul Berbecului, de această dată la 29 de grade. Urmând ca mai apoi, pe 21 aprilie, Mercur să înceapă retrogradarea în semnul Taurului. Să vedem cum se aplică pentru voi în mod deosebit toate acestea. Așadar, intrarea lui Mercur din data de 3 aprilie în zodia Taur se va produce pentru voi în casa 12-a, casă care este și zona sectorului ascuns sau zona subconștientului. Casa 12-a este casa începutului și a sfârșitului, casa pântecului mamei și casa posibilelor traume pe care noi le-am înregistrat în subconștient în copilărie. Taurul este un semn al banilor, un semn al concretului, al gândirii sistematice și al simțurilor senzoriale. Intrarea lui Mercur aici poate acum să scoată la suprafață, eventual, tipare, programe mentale cu care voi de-a lungul timpului v-ați confruntat în legătură cu planul financiar sau ce credințe ați acumulat de-a lungul vieții în legătură cu banii, programe pe care le rulați inconștient și care vă duc evident la lipsă, la neîmplinire și la disconfort emoțional. Venus este guvernatoarea Taurului, iar casa 12 aparține astrologic peștilor. Deci ce anume la nivel de iubire sau la nivel de lucruri pe care voi doriți să le faceți, nu se întâmplă. Aveți ocazia acum să revizuiți planul vostru financiar, să revizuiți modul în care voi abordați energia banilor și să scăpați de încărcătura negativă atașată acestor credințe. Să vă schimbați credința, să vă schimbați modalitatea în care poate faceți bani. Toate aceste lucruri trebuie cumva făcute sau finalizate sau trecute în revistă până în momentul în care Mercur va retrograda pe data de 21 aprilie aici, când din nou veți avea ocazia, se va pune foarte profund accent pe această zonă, dar și pe zona spiritualității. Pentru că există posibilitatea de decondiționare la nivel celular, la nivel energetic, pentru ca voi să vă simțiți împliniți și să aveți parte de abundență, dar și de iubire în viața aceasta. De ce ne simțim neîmpliniți? Unde simțim că ne scapă printre degete iubirea? Și ce legătură are iubirea cu banii? Poate s-a întâmplat ceva în copilăria voastră unde dacă cineva vă dădea un cadou, vă simțeați iubiți. Dacă nu primeați ce vă doreați, vă simțeați nebăgați în seamă. Este bine să conștientizăm anumite lucruri pentru a putea evolua. Următorul eveniment astrologic va avea loc pe data de 6 aprilie, respectiv luna plină din Balanță, care pentru voi va avea loc în casa a 5-a. Casa a 5-a are legătură cu romanțele, cu iubirea, cu plăcerile, cu copiii, cu împlinirea și frumusețea vieții. În acest context, luna plină va cere o finalitate, o concluzie la nivel de relații. Ce dați voi și nu primiți sau cât dați voi și nu primiți sau ce primiți voi în relația de iubire, ce puteți îmbunătăți, pentru că s-ar putea să vină cu o senzație de solitudine. Drept urmare, puteți acum să vă îmbunătățiți acest sector din viață și să ieșiți din simți neîmpliniți în relațiile de iubire sau din a spune nu am noroc
în dragoste. Evenimentele de lună plină întotdeauna înseamnă descărcare, eliberare de bagaj emoțional care nu ne mai servește. Pe 11 aprilie Venus se mută în casa voastră întâi, în Gemeni, de unde vă va lumina aura. Veți deveni foarte vizibili în ochii celorlalți, magnetici. Aura voastră va fi cumva misterioasă, dar și intelectuală. Veți fi foarte ușor percepuți și auziți, ascultați de oamenii din jurul vostru. Venus în Gemeni vă face foarte sociabili sau veți atrage oameni foarte sociabili cu care veți comunica cu ușurință. Pentru alții dintre voi veți deveni așa, cumva un fel de vedeta grupului din care faceți parte. Pe 20 aprilie va avea loc cea de-a doua lună nouă din Berbec, de data aceasta la 29 de grade, la gradul acela anaretic despre care am vorbit anterior în celelalte citiri, în casa voastră a 11-a. Această lună nouă este o eclipsă hibridă de soare. Aici ne putem stabili noi intenții care au legătură cu celebritatea, cu faima, cu scara largă, cu lumea întreagă, cu publicul, cu scena publică unde noi suntem văzuți și auziți. O avem deja pe Venus în casa întâi care ne dă magnetism. Drept urmare, în timp ce se va produce această eclipsă de soare hibridă, veți avea ocazia să vă folosiți de energiile astrologice în mișcare și prezente pentru voi acum, pentru a începe lucruri noi, fie în mediul online, fie descoperiți că sunteți pasionați de astrologie sau de științe mai abstracte, să le spunem, fie, în sfârșit, hotărâți să vă luați un rol nou. Veți fi foarte populari și vă aduce un sens de celebritate și de împlinire această lună nouă. S-a mai întâmplat ceva asemănător undeva prin 2004. Oare unde erați atunci și ce anume se întâmpla în viața voastră? Pentru că acum puteți începe ceva ce va fi pe termen lung benefic pentru voi și pentru viețile voastre. Imediat după, soarele va intra în semnul Taur, respectiv în casa voastră a 12-a, unde va lumina, aprinde becul, pune reflectorul pe acele condiționări despre care vorbeam. Parcă acum puteți identifica cu ușurință unde vă autosabotați sau unde nu aveți încredere în voi. Puteți avea interacțiune cu oameni care sunt cumva încadrați într-o anumită condiție medicală, să spunem, cărora le puteți oferi ajutorul. Pe 21 începe mișcarea aparent retrogradă a lui Mercur în casa voastră a 12-a, dar veți avea susținere și energie să faceți parte dintre oamenii care vor depăși cu brio acest Mercur retrograd. Este bine să vă gândiți de 2 ori înainte sau să vă alocați timp să vă gândiți la lucrurile care sunt cu adevărat importante pentru voi. Așadar, dragii mei, luna aprilie pentru voi va avea o amprentă foarte mare pe zona unui nou început, pe planuri pe care acum le puteți începe și duce la bun sfârșit, le puteți pune în practică, pe stima voastră de sine, unde este necesar să curățați credințe vechi, dar și pe zona financiară. Tot pe zona financiară îl avem pe Marte în casa voastră a doua, care vorbește despre decizii clare în direcția banilor, în ajustarea bugetului, dar și cu un potențial foarte mare să închideți niște datorii vechi sau să vă reglați cumva conturile, să vă faceți ordine în buget. Haideți să vedem ce zic și cărțile. Cum ne ajută energia lunii aprilie. Protest. Începem o revoluție. Activitatea intensă din acea zonă, după cum vă spuneam, în zona casei a 12-a, poate veni acum ca o rebeliune, ca o conștientizare foarte puternică, în urma căreia să luați niște decizii importante despre ceea ce am vorbit anterior. Să vă ajutați, să nu vă mai lăsați conduși și ghidați de lucruri care vă sabotează, pentru că până la urmă duce la autosabotaj. Pe de altă parte, veți găsi cumva aliați
având în vedere tranzitul din casa 11, alături de care să plantați idei noi, să schimbați mentalități vechi, să înnoiți ceva la nivel cultural, ceva în online, setați un trend nou, dați o nouă direcție, veniți cu un suflu nou în grupul vostru de prieteni, la nivel de grupuri sociale, în ochii publicului. Puteți chiar să vă afirmați la nivel de faimă, de popularitate, da? 28 sau 10, suprascriere. Aici avem pictură murală, descoperirea unor talente. Luna plină se întâmplă pe o cifră și o vibrație de 7, care are legătură cu spiritualitatea, și aici am tot cifra 7, care spune: tu trebuie să fii prioritatea ta numărul 1. Tu trebuie și prin gândurile tale îți atragi viața, îți croiești viitorul. Cu Venus în casa 1 veți avea ocazia acum să atrageți oportunități către voi și apoi să le puneți în practică, să lucrați la ele clar, concis și să le puneți în practică. Dorințele voastre pot practic deveni realitate sau pot deveni realitate într-un mod practic. Voi în casa 12 aveți și vise și visuri și este important să vedeți ce visați noaptea, pentru că Universul cumva vă transmite mesaje, veți vedea sincronicități, veți avea așa senzații de realizare, de epifanie, dar în egală măsură să vedeți și ce visuri poate deșarte aveți și să fiți pragmatici, să puneți picioarele pe pământ, să vă ancorați în planul material pentru a vă îmbunătăți viața. Și poțiune, magie. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Sau casa a 5-a, unde pentru voi va avea loc, după cum spuneam, luna plină din balanță. Aveți ocazia să eliminați din relațiile voastre oamenii sau din jurul vostru oamenii cu care aveți o relație de orice natură, parteneri de afaceri, cu care poate nu mai rezonați, pentru că voi sunteți prioritatea voastră numărul 1 și pentru că în sfârșit realizați acest lucru. În relația de iubire trebuie să vă iubiți pe voi înainte de a iubi pe ceilalți, pentru că așa veți putea manifesta cu Venus, care este aici foarte vizibilă în harta voastră, iubirea și în cuplu. Și sărbătoriți 29, v-am spus că acea lună nouă din Berbec este o ocazie aproape unică în viața noastră, să abordăm cu înțelepciunea ancestrală pe care o avem, lucrurile pe care ni le dorim acum, pentru că este ceva foarte profund, foarte mistic și foarte important pentru viitorul vostru. Și spune aici să încetinim puțin ritmul și să ne sărbătorim pe noi. Poate dacă noi înțelegem ce impact social avem asupra celorlalți sau la scară mare sau la scară largă, atunci vom ști și cum să continuăm sau și ce să schimbăm la noi. Veți sărbători ceva, un nou început foarte important pentru voi, dragii mei. O sărbătoare. Casa 11 înseamnă și evenimente de genul petreceri, sărbători, întâlnire cu prietenii, cu grupurile. Oh, s-au ascuns aici niște cărți. Nu le vrem. Nunți, botezuri, seminarii, treburi de genul acesta, din care să aveți foarte mult de câștigat. Afecțiune, casa 12, iată, și Taurul, vedeți? Un tipar învechit în subconștientul vostru, un tipar căpătat prin asocierea cu ceilalți sau văzut la alții, care are legătură cu banii voștri, se vindecă acum. Dacă voi deveniți conștienți de modul în care operați pe pilot automat, interveniți în viața voastră pentru că este numai de bine. Pe de altă parte,
cu taurul acolo în casa 12, veți găsi o cale prin care să emanați în aura voastră afecțiune și această afecțiune va fi resimțită de ceilalți și, drept urmare, veți fi foarte atrăgători în ochii lor. În relațiile de iubire, cu familia și așa mai departe. Productivitate. Va fi o lună foarte productivă pentru voi. Voi aveți racul în casa a doua, unde îl aveți pe Marte. Încep să fiu productiv. Veți vedea o mărire la nivel de plan financiar sau intrați pe un trend, intrați într-o zonă de stabilitate financiară pe care o așteptați de foarte mult timp sau primiți acum niște bani în urma unor proiecte pe care le-ați început acum ceva timp. O lună foarte bună pentru voi. Foarte bună. Să vedem ce ne spune și tarotul. Mă simt așa de parcă aș fi copil. Deci aceasta cumva va fi și vibrația în care voi posibil să vă regăsiți în luna aprilie. Relație, plan material și emoțional. Luna aprilie la nivel de relații. Acea lună plină, iată, după cum spuneam, vă dă ocazia să analizați efectiv lucrurile care nu mai funcționează pentru voi în zona de relații, ce v-a epuizat, unde ați dat prea mult, ce vă chinuie și ce pasiune mistuitoare aveți voi acum în suflet, pentru că aveți puterea să o depășiți. Avem leul, puterea interioară să trecem peste, să închidem niște relații, să închidem niște provocări pe care le avem în zona casei a cincea, la nivel de relații de iubire, la nivel de copii, sau poate nu am putut concepe, sau poate nu am putut adopta, sau poate nu riscăm suficient de mult și ni se tot prezintă în viața noastră ocazii, dar cumva ne sabotăm, cumva ne retragem, cumva ne este teamă. Iar în acest set, puterea are cifra 11, adică liberul arbitru. În casa voastră a 11 este acel nou început la grad 29, adică acea lună nouă din Berbec, eclipsa totală de soare, care clar va face click. Se produce un declic pentru ca voi acum să faceți alegerile corecte și să începeți ceva nou în relația voastră de iubire corect și de lungă durată. Pentru 2 de spade, 9 de monede, independență, suveranitate în relație sau mă simt în sfârșit bine, mă simt apreciat, mă simt văzut. Un nou început prin care eu să îmi revin, să îmi adun energia de pe unde am împrăștiat-o pentru a o direcționa conștient către iubire, către împlinire. Foarte frumoasă energia. Cavalerul de monede, astfel încât să pot să-mi dau voie să iubesc din nou, astfel încât cine îmi doresc eu să vină către mine, să vină la mine, dar stabil și solid, nu așa azi cumva, mâine altcumva. Primiți o ofertă stabilă, cum spune tarotul, 8 de cupe și părăsiți o situație care v-a îngreunat sufletul. Persoana la care voi vă gândiți acum sau o persoană de interes pe care voi o iubiți sau o îndrăgiți sau cu care ați avut de-a face în ultima perioadă, fie poate lua o hotărâre să-și vadă de drum pentru că voi cumva veți curăța acest tipar relațional al vostru, fie voi puteți să vă îndepărtați de cineva acum și să luați hotărârea calibrat și conștient să mergeți către 2 de cupe, către iubire, fie în sfârșit vă împăcați cu cineva cu care până acum ați tot avut de furcă. Un nou început. Pentru voi, dragii mei, în relațiile voastre de iubire, în relațiile voastre de familie, există o resetare. De ce spun acest lucru? Pentru că în martie, pe 21, când a avut loc prima lună nouă din Berbec, s-a petrecut la 0 grade. Resetare la nivel de umanitate, resetare la nivel de energie dintre oameni, resetare la nivel de relații
resetare și iar resetare. Un nou început. Dacă cineva va pleca acum din viața voastră, nu vă temeți, pentru că este cel mai bun lucru care vi se putea întâmpla. Intrați în 9 de monede pentru ca apoi să faceți pași stabili către 10 de monede, care înseamnă familie. Pentru alții dintre voi, în sfârșit, deveniți o familie și dați uitării provocările pe care le-ați avut. Alții dintre voi, după o lungă luptă și după o lungă așteptare, în sfârșit vă simțiți bine și relația voastră de iubire, dar care era așa la nivel de romanță, devine acum parteneriat solid, pentru că vorbim despre luna plină în balanță și casa 5-a. Și încă o carte. Regele de cupe. În sfârșit, cineva vă declară iubirea, în sfârșit aveți cale liberă către iubire, în sfârșit această persoană, care poate fi scorpion, dar poate fi și pești, poate fi și rac, deși pentru mine aceasta este cartea scorpionului, vine către voi. Ca energie așa, aici avem Fecioară, Scorpion, Pești, foarte puternic, Capricorn, Leu, Balanță și Săgetător. Magicianul sau vrăjitoarea mării. La nivel emoțional puteți obține absolut tot ceea ce doriți. Iată, iubire necondiționată, lucrurile la nivel de iubire, în relațiile voastre, dar care au legătură cu iubirea pură, iubirea de suflet, acum pot deveni concrete și palpabile. Puteți păși într-o nouă eră și este ceva foarte spiritual. Pentru voi luna aprilie va avea la nivel de relație o conotație foarte spirituală, o încărcătură foarte puternică, emoțională și spirituală. La nivel de plan material avem Justiția, avem 4 de monede și Pajul de bâte. Planuri și acțiuni noi. Toate cărțile acestea se corelează foarte bine împreună cu hărțile astrologice ale tuturor semnelor, ale tuturor zodiilor, pentru că astrologia, tarotul, numerologia sunt toate de fapt sincretism, simbolurile, totul este legat și interconectat. Justiția sau numărul 8 aici are legătură cu casa 8-a, cu casa Scorpionului, cu banii celorlalți, cu taxe și impozite, cu sexualitate, de ce nu, dar și cu creativitate. Creativitate, renaște creativitatea, vă eliberați de un blocaj karmic, de un blocaj mental în a face bani. În sfârșit, reușiți să dați drumul strânsorii, condiționării financiare pe care o aveți. Veți vedea o creștere financiară majoră, ați achitat o datorie karmică și achitați și niște datorii. Pentru fiecare se va aplica diferit, dar energia la bază este una și aceeași. Ne eliberăm de niște datorii. Șapte de bâte. Veți avea de acum încolo ocazia să fiți stăpâni pe banii voștri, să vă cereți dreptul, pentru că foarte mulți dintre voi nu aveați curaj să o faceți. Marte se află în rac, în casa voastră a doua. Marte este planeta acțiunii și este guvernatorul evenimentului de eclipsă hibridă, eclipsă de soare hibridă sau luna nouă din Berbec, care se află în casa 11. Veți fi în ochii celorlalți ca o autoritate, ca o influență puternică. Uite pe cine urmez, uite ce exemplu bun iau. Veți fi un exemplu pentru ceilalți. Puteți acum să vă înscrieți la seminarii sau să vă documentați în zona educației financiare, pentru că începeți ceva nou de foarte lungă durată. Din nou, 9 de monede. Împliniți, liniștiți și suverani în poziția profesională pe care o aveți. Foarte mult respect veți primi, iar acest lucru vă încântă. Veți respira ușurați după o perioadă de foarte mulți ani. V-am spus că anterior a mai avut loc în 2004 o asemenea conjunctură astrală.
Deci, acum 19 ani. Da, pentru că trăim în cerc, în cicluri, v-am spus. Extraordinar de bine aici, foarte bine. Pe plan emoțional, ce drăguț! Revenirea cuiva sau în sfârșit începeți ceva alături de un om pe care l-ați cunoscut, că în alte vieți, că în vis, că în copilărie, nici nu mai contează. Drumul este liber pentru ca voi să decideți pe ce potecuță vreți să o luați. Liber arbitru, un nou început, plin de încredere sau în care va trebui să aveți încredere. Pentru alții dintre voi există aici revenire, împăcare, reușită emoțională sau... În sfârșit, cunoașteți acel gen de suflet cu care voi să fiți compatibili, energetic, dar și în planul fizic, în procent foarte ridicat, ca să nu zic de 100%. Minunat! Alții dintre voi aveți ai voștri copii un soi de realizare foarte mare, fac planuri, poate termină clasa 8-a, poate trebuie să înceapă liceul, faceți planuri sau poate încep o formă de studii care de acum le trasează drumul în viață și sunteți alături de ei, cu sfaturi, cu tot ce au ei nevoie. Temperanța și aici, echilibru la nivel emoțional, echilibru la nivel de sănătate. Unii dintre voi trebuie puțin să vă orientați către sănătatea voastră pentru că pe o perioadă de cel puțin 6 ani, îndrăznesc să spun, ați cam ignorat această zonă sau ați tratat-o poate ușor superficial. Alții dintre voi s-ar putea să bateți puțin drumurile către medic, pentru analize de rutină, pentru nimic altceva, sau ar fi indicat să o faceți. Și pentru voi, dragii mei, începe un nou drum, poate începe o nouă viață. Vă eliberați de nemulțumire, vă eliberați de constrângere emoțională, eliberați de traumă emoțională, vă echilibrați, la nivel emoțional vă echilibrați. Mai luăm o carte. Creativitate, curaj și foarte multă pasiune. Redescoperiți pasiunea. Cavalerul de bâte înseamnă ceva foarte creativ, foarte repede, foarte pasional. Sau lăsați unii dintre voi în urmă o persoană care până acum a fost superficială, a venit, a plecat, a avut așa o energie foarte fluctuantă în viața voastră. Vă eliberați pentru că în sfârșit aveți ocazia să vă întâlniți alesul, să-i spunem, omul compatibil cu voi, în procent foarte ridicat și să aveți parte de un nou început. Așa de suflet. Iubire din aceea, de suflet. Talismanele. Foarte multă bucurie, călătorii, veți face niște călătorii sau plecați în concedii. Este important să vă ascultați intuiția, v-am spus, pentru că aveți casa viselor activă și a subconștientului. Se vor desfășura lucrurile destul de repede, veți primi foarte multe vești în relația de iubire sau acolo va fi o dinamică foarte intensă pentru voi în luna aprilie. Și niște visuri devin realitate sau vă stabiliți, vă trasați niște idei bune, niște direcții bune în viață, foarte armonioase, care au legătură și cu iubirea și cu sănătatea și cu o creștere profesională formidabilă. Voința sufletului vostru se împlinește. Vedeți că aveam și acolo puterea la relații. Parteneriate noi de afaceri. Stabiliți un parteneriat pe termen lung care vă va aduce foarte multă bucurie. Am inițiala E. Poate data 21 va fi importantă pentru voi. Mai avem aici o inimă, deci ceva ce are legătură cu copiii. Unele dintre dumneavoastră, doamnelor, puteți descoperi că sunteți însărcinate sau, domnilor, că sunteți tătici sau copiii voștri vor avea niște realizări, se schimbă o situație cu un copil sau cu copiii, dacă aveți mai mulți, se înfrumusețează, se ușurează, există o vindecare. Iată, voi, vedetele, și voi sunteți ținuți pe brațe de energia planetei Venus, care este planeta iubirii. Reușită, atracție, magnetism și
semnul Fecioarei, care poate însemna ordine și disciplină. Mi-asum viața, lucrurile sunt clare acum pentru mine, respir ușurat, am o rutină sănătoasă, sunt sănătos, corpul meu fizic mă ajută și mă susține și așa mai departe. Ca semne astrologice avem așa, la nivel de relație, cred că le-am mai spus, dar le repet: Scorpion, pești foarte puternic, Capricorn, Fecioară, Leu, Săgetător și Balanță. La nivel de plan material avem Săgetător, Fecioară, Săgetător din nou, Berbec, Taur și Balanță. Iar la nivel de stare emoțională avem Scorpion, avem Săgetător, avem Berbec, avem Pești, avem Săgetător din nou și aici poate fi Berbec, poate fi Pești. Dragii mei, cam atât pentru voi. Sper să aveți o lună aprilie minunată, plină de abundență. Sunteți vedete, sunteți apreciați și veți fi auziți. Folosiți cu înțelepciune și discernământ cuvântul și materializați lucrurile potrivite pentru a avea o viață bună. Eu vă îmbrățișez cu drag. Până pe data viitoare, să fiți bine. Pa, pa!